Iar o chestie care sunt convinsă că nu ești de acord, că nu sunt prea sănătoși. French fries. French fries. Ce râd? De acum. Cum spunem o ceașcă cu ceai? Coffee. Cum spunem o ochi? O ochi. Spraș? Fried eggs. Ice. Ebe. Ce avem aici? Unt. Cum spunem unt? Butter. Butter. Cum spunem French toast. French toast. bravo. Sunt două. Bagel. Bagel. Bun. Bol. Bravo, Tudor. Bol sau Bun. bol. Așa. Acum o să citim o poveste foarte drăguță. Mr. Drippy. Da, este vorba despre o ce? Picătură de apă. De apă de ploaie, pe care o chema cum? Drippy. Hai să vedem. Drippy este o picătură de ploaie care se distra într-un ocean. Era foarte ocupat să facă un lucru care îi plăcea să facă toată ziua, adică să plutească pe apă. Apă. Dar domnul Soare, Mr. Sun, ce-a făcut? A apărut pe cer și a început să ce? Să încălzească apa și lui Drippy era brusc cum? Foarte cald. Foarte cald, da? Îl vedem aici pe Drippy. Bun. Sălcuță de el. Dintr-o dată, ce face Drippy? A observat ce? Un Nor. nor pe cer. Bun. Și ce s-a gândit el? Ce-ar fi să urc eu acolo pe norul ăla? Că sigur este mai răcoare. Și iată-l cum pleacă către nor. Bun. Ajuns pe nor, ce face? Cu cine se întâlnește? Cu domnul Mr. Captain, da? Așa-l chema, domnul capitan. Bun. Care ce face? Se uită pe un telescop. Bun, se uită pe un telescop. Și vede prin telescop. Ce îi spune picătura, domnul capitan? Îi spune că acum, pentru că foarte multe picături de apă au ajuns pe norișor, este posibil să vină o furtună. Bun. Drippy ce face? De pe norișor se uită pe pământ și vede un ce? Un lac. Un lac. Și se gândește că ar vrea acolo la munte să ajungă în lacul de acolo, da? Bun. Iată cum s-au strâns toți norișorii și Drippy se pregătește să ajungă din nou unde? Munte. Își ia la revedere de la domnul capitan și se pregătește să ajungă pe pământ. Bun. Și a nimerit Drippy unde trebuia? Da, unde a nimerit Drippy? Într-un copac. Într-un copac, pe o piatră și apoi într-un râu. Și și-a reluat activitatea, numai că la munte era foarte plăcut, că era răcoare. Da? Bun. Ce ne spune nouă povestea cu Drippy, de fapt? Dar nu mai citi niște pagini. Da, Ștefan, ai dreptate. Ce ne spune nouă, de fapt? Că în natură soarele încălzește apa, da? Oceanele, mările și așa mai departe, unde există apă, râuri, lacuri, da?
Și apa se transformă în ce? În picături. Da? În vapor și se ridică unde? Așa am făcut și Drevis, pentru că s-a evaporat sare. S-a evaporat, exact. Și unde s-a dus? Într-un norișor. Da. Da? Și norișor acolo ce se întâmplă? Când se strâng foarte multe picături de apă și pentru faptul că nu mai este soarele atât de puternic să le încălzească, se produce condensarea. Și ce se întâmplă cu condensarea? Răcește picăturile de apă, se transformă din nou în lichid și ajung unde? Din nou pe pământ. Unde? În râuri, în lacuri și așa mai departe. Cum se numește tot acest circuit care se întâmplă tot timpul? Circuitul naturii. Circuitul apei în natură. Bun. Și atunci v-am pregătit astăzi un experiment să ne dacă ne și iese și o să rugăm pe doamna Geta să ne aducă... Eu am făcut circuitul apei în natură. Aia fie bine. Eu am făcut circuitul apei în natură. Aveți apă, bine. Am pregătit apei în natură, așa e. Doamna, eu am făcut circuitul apei în natură. Ai făcut circuitul apei în natură? Super, o să facem și ai lăsat asta. Eu? A, el? Corect, da. Da, păi să nu fie Deci am observat, același lucru se întâmplă și în natură. Numai că noi apa n-avem cum să o ținem la soare, că ne apucă dimineața. Și am pus-o pe aragaz. Aragazul, căldura de la flamă, încălzește apa și ce observăm noi aici? Ce e chestia asta așa? Abur. Un abur. De fapt, este apa care, ce se întâmplă cu ea? Se transformă în vapor, exact ca și drip. Și acum o să încercăm să provocăm ploaie, dar nu știu dacă reușim. Ăsta este un capac pe care l-am băgat în congelator și o să imite ce? Norul, unde este foarte răcoare, da? Să observăm ce se întâmplă. Mai bine așa. Cred că ne apucă... Sigur o să plouă. Mai bine punem capacul, se adună pe capac. Așa, lăsăm un pic, da? Bun. Între timp, până se întâmplă treaba asta, am pregătit eu aici pentru voi niște fișe. Poate gata. Pe ursul. E agățat. Pe ursuleț. Bun, hai să vedem. Să vină în față, o domnișoară cu două codițe și cu ștrampimov. Adela. Securitatea la care două. Hai să vedem. Închide și ochii. E ceva. Bun, ce ai scos, Adela? Un număr. Ce număr este acesta? 2. Bun. Cred că plouă deja. Bun, te rog să-mi scoți tot atâtea bețe galbene, câte îți indică numărul pe care l-ai scos. 2. Bravo! Haideți să o aplaudăm pe Bun, acum să vină în față o domnișoară care are pe rochiță, spune ursulețul, o inimioară. Emma. Hai. Ce număr ai spus? 1. 1. Bun. Te rog să-mi scoți tot atâtea bețe roșii, cât îți indică numărul, te rog. 1. Bravo! Foarte bine. Nu mă cheamă Adela. Adela, Doamne! Iartă-mă, scuză. Bun. Să vină în față o domnișoară care are niște cireșe. Cine are niște cireșe? Și e și mai înalt. Cred că tu erai sus pe norișul acolo. Cred că tu erai Mr. Kerr, nu? Hai. Ce figură e. 3. Scoatem tot atâtea bețe verzi cât îți indică numărul, te rog. Și mai sărată. 2. Cred că e 3. Bravo, a scos 3 bețe. Bravo, bravo. Să vină în față un băiețel care are pantofi albaștri, cămașă albastră și pantaloni albaștri și e blonduț.
ce ai scos? Pătrățele albastre. Albastre. Câte pătrățele albastre? Sunt, te rog, numără. 6. Te rog, bun. Tot atâtea bețe albastre cât îți indică pătrățele. Da. Da. Dar mai tare să audă și colegii tăi. Ca la loto. 3. Așa, bravo. 4. Da. 5. Da. 6. 6. Foarte bine. Acum să vină o domnișoară care are pantofiorii roz. Nu neapărat. Că e mult roz pe aici prin clasă. Așa. Și are fustiță și ștrampi albi. Evelin! Hai. Ce nu mai zici? Ești filmat, ești filmat. Țifra, ținți, bravo, țipa, ținți, te rog să-mi scoți toate atâtea bețe galbene. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo, foarte bine. Urmează, Am și eu o inimă. da, ai și tu inimioară, cred. Bun. O domnișoară care are o floricică pe pentuță. Maia. Te rog. Ușor, nu ne aruncăm. Mersi. Ce ai scos? Nu știu ce, Câte